Undeva în Madeira, bărcile colorate se leagănă liniștite în port și nu sunt pictate la întâmplare. Fiecare culoare, fiecare nume scris strâmb pe lemn, fiecare petic de vopsea spune o poveste. Hai să o aflăm! Dacă într-un episod anterior am vizitat Ponta do São Lourenço și Machico, în episodul de astăzi intrăm în 3 sate pescărești din Madeira, Camara de Lobos, Ribeira Brava și Ponta do Sol, și vă arăt exact unde să găsiți Madeira reală, cu mirosul de plaseude, puncea făcută de localnici și cele mai bune cadre pentru apus, și locul unde un om celebru a venit să stea jos, să tacă și să picteze portul. Camara de Lobos e genul acela de loc în care vii de dimineață și auzi satul înainte să-l vezi. Motor de barcă, plase întinse, pescari care vorbesc tare și un port mic plin de bărci colorate. E foarte aproape de Funchal, dar se simte altfel. Aici Madeira e mai crudă, mai autentică, mai directă. Uite și un detaliu simpatic. Numele satului ar veni de la Lobos Marinhos, foci de mare, adică foca călugăr, care era cândva întâlnit aici. Astăzi este o specie rară și protejată, dar numele ei a rămas ca o amprentă a naturii de altă dată. Puțin știu că Winston Churchill a venit în Madeira în 1950, într-o perioadă în care era nu doar politicianul celebru, ci și un om care căuta un pic de liniște. Churchill picta serios, nu doar ca hobby, chiar picta cu disciplină. Și unde a venit să picteze? Exact aici, în portul din Camara de Lobos. De ce? Pentru că lumina din Madeira e incredibilă. Sudul insulei are multe zile senine, iar portul acesta îți dă un contrast perfect între albastrul mării, bărci, case pe deal și umbre scurte la amiază. O luau cineva să o refacă, vezi că și cealaltă cartoane. Și cealaltă de lângă ea e deteriorată. Da, asta e multe la rând aici. Le sta mi salut de loc când au stânca asta în casă. Aici Imaginează-ți scena, un fost prim-ministru britanic cu șevaletul în port, în timp ce localnicii își văd de treabă. Deși pescuitul rămâne o parte importantă a vieții locale, satul a devenit o destinație turistică vibrantă și un loc de neratat pentru orice călător care vizitează Madeira. Camara de Lobos te invită să te pierzi pe străduțele sale înguste și întortocheate, unde casele colorate, cu balcoane pline de flori, creează o atmosferă autentică. Pe măsură ce te plimbi prin acest labirint pitoresc, descoperi mici piețe, ateliere tradiționale și terase sau restaurante. Dacă suntem într-un sat pescăresc, e obligatoriu să vorbim despre mâncare și Madeira are câteva preparate care te surprind. De exemplu, pește spadă cu banane. Da, cu banane. Și apropo, ca să știți ce să gustați când vizitați Madeira, vă las în descriere linkul clipului în care vă spun ce trebuie să încercați. În zona asta ai și puncte de belvedere care îți arată satul de sus. Și descoperi frumusețea portului și îl înțelegi pe Churchill de ce a venit să picteze aici.
Camara de Lobos e despre povești, Poncea, port, pescari, Churchill, dar acum să trecem la satul următor. Ribeira Brava. Numele satului are ceva sonor, Ribeira Brava însemnând râu sălbatic, și are sens pentru că Madeira e construită pe văi abrupte care coboară direct din munți spre ocean. Iar când plouă serios, Ribeira nu mai este un pârâu simpatic, ci un adevărat fluviu. Dar în zilele cu vreme bună, Ribeira Brava este fix opusul. Calm, plimbare ușoară, mare în față și munți în spate. În centrul satului se află Biserica Albă, ridicată în secolul al XV-lea, martoră la furtuni, reconstrucții și generații întregi. Simplă pe din afară, strălucitoare pe dinăuntru, ea continuă să bată ritmul orașului prin clopotele ei. E martora istoriei și a mixului cultural din Madeira. Uite ce flori interesante. Copac interesant. Madeira are un microclimat care face ca fructele să pară mai intense la gust și în multe locuri pe marginea drumului sau aproape de centrul satului găsești tarabe și magazine mici. Ribeira e unul dintre aceste locuri. Banane dulci crescute sub soarele Atlanticului, portocale parfumate și maracuia intens în diferite varietăți, vibrant și plin de viață. Printre ele descoperi și fructe speciale, anona, mango, de mici dimensiuni și copt la perfecțiune, avocado catifelat și toate crescute pe pantele verzi ale insulei. De ce ne-a plăcut nouă acest sat? Poate pentru că este mai puțin turistic. Cum e plaja în Ribeira Brava? Cu siguranță nu e o plajă de Instagram perfect, cu nisip fin și palmieri aranjați ca într-un catalog. E Madeira în forma ei sinceră, cu pietricele rotunjite, valuri care lovesc scurt și ritmic, cu apa lor clară. În Ribeira Brava, vibe-ul este de pauză adevărată, de relaxare. Îți iei o cafea scurtă, poate și ceva dulce și gata, parcă ți s-a resetat ziua. Aici mi-a plăcut să mă așez cu fața spre ocean și să admir peisajul și oamenii. Localnici care trec pe drum, turiști care își caută un cadru bun, familii, cupluri, râsete. Ribeira Brava pare mică, dar are o energie de orășel. Aici nu este doar turism, este viață normală. Turiști sunt puțini și se amestecă perfect cu localnicii. Simți asta în detalii. Vezi oameni care ies după cumpărături, conversații la colț de stradă, râsete, și e genul acela de loc unde dacă stai 10 minute începi să recunoști aceleași fețe. Lumea devine familiară. Ultima noastră oprire de azi e la Ponta do Sol.
Și numele acesta nu este doar poetic, este considerată una dintre zonele cu cele mai multe ore de soare din Madeira. Asta schimbă complet atmosfera, totul pare mai cald, mai relaxat, mai de stat la terasă fără să te grăbești nicăieri. Ponta do Sol nu are multe atracții, aici totul este despre atmosferă. Are o promenadă, are plajă, are clădiri vechi și sentimentul acela că ești în Madeira mai liniștită, cea romantică. Satul acesta te invită să te plimbi fără un scop pe străduțe, să te uiți la case, la detalii, la cum cade lumina pe ziduri, căci Madeira are o estetică specială în satele de pe sud. Culori calde, vegetație care urcă pe pereți și aerul acela sărat care intră în tot și toate. Dacă vrei un motiv să ajungi în Ponta do Sol, acesta e apusul. Aici apusul nu e frumos, este cinematic. Soarele coboară spre ocean, iar lumina se transformă din alb în auriu și apoi în portocaliu. Și nu e doar asta, mai este și jocul luminii pe fațade, pe faleză, pe sat, ca și cum cineva ar fi pus un filtru natural peste realitate. Care dintre aceste locuri ți-a plăcut mai mult? Scrie-mi în comentarii, chiar citesc și răspund. Cum nouă ne-a plăcut în mod deosebit Ribeira Brava și e la doar câțiva kilometri distanță de Ponta do Sol, ne-am întors aici ca să admirăm apusul. Și vă las și pe voi să-l admirați în continuare. Dacă ți-a plăcut acest clip, lasă-ne un like, mă ajută enorm să ajungă la mai mulți oameni care iubesc genul acesta de călătorii și pe tine nu te costă nimic. Și abonează-te la Peisaje și Arome ca să descoperi peisaje și mâncare locală din locuri pe care noi le vizităm și ți le recomandăm și ție. Mersi!